Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Ăsta este primul episod de pe canal de Minecraft și o să vedeți cât de bine joc eu Minecraft. Știu să joc pe survival și mai întâi o să sparg 3 copaci mici. Mai întâi sparg 3 copaci mici și după iau cobblestone și îmi fac toate uneltele, chiar și hoe. O să vedeți voi pe parcursul episodului. Acum trebuie să așteptăm să se încarce. Uite că s-a încărcat. Și m-a dat într-un biom din ăsta. Cu copaci negri. Uite copac din ăla, ziceam. Dacă o voi găsi și un sat, ar fi perfect. Dar nu iau 3 copaci, au 1 doar. Și după caut un sat. Poate găsesc un portal. Nu știu. Au fost doar 4 bucăți în copacul ăsta. Hai să merg să caut un sat. Mă mulțumesc și cu un portal. Ia uitați acolo. Ia uitați, vedeți? Un bloc în aer. Hai să iau oițele astea. Eu cândva am găsit diamante fără să pun comenzi, fără să mă dau pe creativ. Am reușit să găsesc diamante. M-a scos de pe Minecraft, lasă că intru înapoi. Nu e nicio problemă. Doar trebuie să stăm să așteptăm să se încarce. Hai să dați like, să vă abonați și hai să trecem la treabă. Tata, lui Andy nu-i mai place YouTube-ul. Hai să mergem în pădurea asta cu copaci negri. Am văzut un sat. Am văzut un sat. Acolo. Ia uitați-l. Cât de frumos e.